210, 210. Acum o să intrăm o leac pe Facebook o leac, să vedem ce este pe internet. Acum ieșim de pe ecran. Intrăm pe Messenger. Foarte bine. Deci ne auzim. Microsoft Windows XP. Și acum să instalăm pe player muzical. Ce avem noi aici? Avem colinde, avem de toate. Bun.